Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna septembrie, valabilă bineînțeles pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Începem, nu mai pierdem timpul, scoatem primele 3 mesaje din acest oracol. Primul mesaj pentru voi, adevăr, semnale foarte tare și relaxare, uite că e de bine, probabil. Hai să dăm puțin mai așa ca să le vedeți. Știu că nu puteți vedeți toată masa, dar nu mai am mai mult spațiu ca să mă extind în această cameră. Persoană de încredere avem la capătul cărților pentru unii dintre voi. Mesajele se referă la relaxează-te un pic, da? Pentru că fecioara e foarte, hai să spunem așa, din punct de vedere negativ, cade de foarte multe ori în păcatul de a fi tot timpul nu neapărat în gardă, ci foarte, foarte vigilentă, cu ochii pe ceilalți, să vadă ce fac, cum fac, dacă poate să aibă încredere în ei. Este considerată energia cea mai hipocondriacă din tot zodiacul. Așadar, aici ca și cu noi, tu semnale, nu-ți lipsesc semnalele, da? Tu știi foarte bine adevărul, tu știi foarte bine cu cine ai de-a face. Așa că relaxează-te un pic. Aici avem imaginea unei persoane de încredere. Ori tu trebuie să înveți să ai încredere odată pentru totdeauna în... Dar nu e vorba de atenție, pentru că nu vreau să mergem în cealaltă extremă, în care să zicem, cred în persoane, în totalitatea lor. Da, eu până la prezumția de vinovăție, da? Cred în lume, cred în oameni, până când îmi arată contrariul. Așadar, de ce să nu pornim de la această bază? Dom'le, cred în tine, ok, te iau ca pe o persoană de încredere. Până când am mai văzut asta și nu mai știu dacă nu cumva la Rac poate fi, nu știu dacă tu ai planete în Rac sau dacă ai de-a face cu un Rac, aici e vorba la Rac sau la Gemeni, nu sunt sigură. Dar nu are importanța asta. Ideea este că dacă, indiferent că am fost dezamăgiți, pentru că aici e unde plecăm în extreme, am fost păcăliți, dezamăgiți, manipulați, habar n-am, da? Fiecare dintre noi este incapabil să facem asta. Doar dacă diferența dintre cei care manipulează, mint, înșală, habar n-am, și cei care o fac și cei care nu o fac, este ce fel de viață vor să ducă, nici de cum arată neapărat ce fel de persoană ești. Ideea este alta, că în momentul în care eu pornesc cu bunăvoința, chiar dacă am fost păcălită, mințită, stați liniștiți că și eu am căzut în plase de genul ăsta în această viață, nu înseamnă că trebuie să mă închid și să zic toată lumea e la fel, nu mai am încredere, nu. Da, consider încă inocent pe oricine care sau mă rog, până când îmi arată contrariul, da? Nu neapărat de încredere, că atunci când vorbim de încredere, dragii mei, că trebuie să facem aici o mare paranteză. Ce înseamnă să ai încredere în cineva? Ca tu să ai încredere în cineva sau eu să am încredere în cineva, este logic și foarte clar că n-am cum să am încredere în cineva care abia l-am cunoscut. Da? Încrederea nu se acordă în totalitate sau 100% dacă vrei oricărei persoane. Alta este că eu cred în continuare, prefer să cred în continuare că poți avea încredere în oameni, și alta este să mă duc în cealaltă extremă în care să, da, domne, din prima eu cred în tine, nu contează că doar ce te-am cunoscut acum 5 minute. Nu, trebuie să fim, da, un pic coerenți, să lăsăm extremele. Aici este pentru fecioare, mesajele sunt astea. Indiferent cât de
multe eșecuri sau, mă rog, dezamăgiri din partea altor persoane ai avut în această viață, tu știi foarte bine, prin semnalele care vin către tine, știi foarte bine în cine poți să ai încredere și în cine nu. Știu că paranteza poate că a fost prea lungă și a vorbit despre același lucru, însă aici e vorba despre relaxează-te un pic. Nu mai încerca să fie atât de... nu mai continua, pardon, să fie atât de hipocondru în privința asta, da? Mai departe. Am luat invers. 9 de spade. 9 de spade este cartea îngrijorării, este cartea, nu știu, bătăilor de cap, da? Toată ziua mă sufoc aici de probleme, de gânduri prăpăstioase, o mentalitate exagerată pe negativ, bineînțeles, da? Mesajul este următorul. Toți ne lăsăm câteodată duși de griji, da? Atenție, cei care sunteți tot timpul pe cortizol, aș spune. Atenție mare, dacă știm, cortizolul e boală curată. 2 de monede. Când viața devine haotică, caută o modalitate de a te împământa și echilibra. Ține-te în frâu, îmi vine să spun, din punct de vedere mental mai ales. Privește cât mai mult semnalele care vin către tine, pentru că prin semnale ți se va revela într-un fel sau altul realitatea sau adevărul situațiilor prin care treci. Nu te lăsa dus doar de aoleu, pentru că 9 de spade este o mare văicăreală și un mare aoleu. Nu te lăsa dus doar de asta, încearcă să echilibrezi cu semnalele care vin către tine. Trebuie să găsești modul de a te împământa, da? Sau a reveni cu picioarele pe pământ, mai ales atunci când treci prin momente de-astea sau evenimente haotice sau, nu știu, când vine haosul într-un fel sau altul în viața ta. Învață să te relaxezi, îmi vine să spun. Eu nu cred că voi sunteți relaxați din punct de vedere mental. Bine, nu toți, că doar nu are cum să fie valabil pentru toată lumea. Unii dintre voi nu prea vă relaxați în ultima perioadă. Și avem 9 de monede. Un alt 9 pentru voi aici. Ia o pauză și savurează rezultatele succeselor tale. Da, nu-ți dai voie niciodată să te relaxezi ca să privești în urmă și să vezi cât de multe lucruri ai obținut, da? Câte rezultate pozitive ai obținut în această viață. Tu te centrezi tot pe aoleu. Dragii mei, mesajele sunt care sunt. La capătul cărților avem 6 de cupe. Oferă-ți compasiunea pe care nu ți-au dat-o alții niciodată. Cred că am mai văzut mesajul ăsta la voi, dar aici nu vorbim despre compasiune ca să ajung din nou în extrema asta în care se zic, aoleu, nimeni nu mă înțelege, nimeni nu înțelege punctul meu de vedere, sau nu mă pot înțelege cu nimeni, sau nu știu, habar n-am, ce zici tu acolo. Acum, ca să simți compasiune față de tine, aș spune că nu se referă la acest gen de compasiune, ci la genul de compasiune în care să, băi, mie nu mi-e milă, mă, de mine că stau toată ziua și mă doare capul, stau toată ziua în agitație și mi urcă cortizolul, după cum am spus, și nu reușesc să dorm sau mă trezesc obosit, indiferent dacă dorm, somnul nu este regenerativ sau nu știu cum se spune, da, în românește, nu mă regenerează somnul pentru că nu-l dorm în condiții optime, mintea mea e pe aoleu, acea compasiune care să zică,
în care să te trezească și să zică, băi, fecioară, vezi că tu nu ai milă de tine, ești un fel de masochist, într-atât încât să te îmbolnăvești singur doar pentru că tot timpul ești îngrijorat și preocupat și vai de mine, nu poți să ai încredere în nimeni și vai de mine, da, cu ce te ajută să fii masochist? Zic, da. Îngerii iubirii, hai să vedem. Relaxează-te, e despre relaxare pentru voi, dragii mei. Fă un efort, uite aici, da? Și pentru relații, în cazul în care, na, aveți, n-aveți, vom vedea. Romantism aici, un alt mesaj pentru voi și exprimați iubirea. La capătul cărților avem căsnicie. Acum, dragii mei, pentru cei care aveți o relație sau, mă rog, sunteți căsătoriți, aici avem imaginea căsniciei, vi se spune să faceți un efort, să vă deschideți, dragi, relaxați-vă un pic, luați-vă partenerul de viață, petreceți mai mult timp împreună, într-atât încât între voi să, nu neapărat să, vai Doamne, să fim romantici aici, să scriem poeme și alte minuni, nu, pur și simplu exprimați-vă într-un fel sau altul față de celălalt. Bineînțeles, aici e reciproc, când vorbim despre relații, n-avem cum să vorbim doar că tu trebuie să faci asta. Ambii parteneri trebuie să faceți acest lucru, să vă exprimați iubirea unul față de celălalt, să încercați să fiți mai atenți cu celălalt, nu știu, mai romantici, mai cumpărați o floare, femeile la fel, nu știu, faceți-mi compliment soțului, și bărbații noștri au nevoie, dragii mei, de complimente. De ce să nu? De ce să nu le facem? Da? Tot timpul numai noi femeile suntem așa cerecioase, da? Cum zic, pe românește. Toată ziua vrem numai noi, dar și ei au nevoie să se simtă iubiți, și ei au nevoie să se simtă valorați, și ei au nevoie să audă cuvinte frumoase din partea noastră. Să le facem o surpriză, de ce nu? Nu știu, uite, am rezervat masă la restaurant, habar n-am, sau, na, poate nu-mi permit. Dar, uite, îți fac surpriza, te duc, nu știu, te iau de mână și te duc într-un parc, surpriză, un picnic pentru noi doi, da? Putem să inventăm lucruri într-atât încât celălalt să se simtă și el băgat în seamă în relația asta, da? Faceți eforturi, foarte mulți dintre voi probabil că v-ați delăsat în relația voastră sau v-ați relaxat prea mult, v-ați culcat așa pe o ureche și a intervenit un anume haos în relația voastră. Poate că da, au existat momente mai, hai să le spunem, neplăcute în relație, toți trecem prin de toate, dragii mei, nu credeți că se salvează nimeni, da? Important e să știm să vedem ce facem în momentele de criză, în momentele de haos în relații. Așadar, aici vi se spune, faceți un efort, da? Introduceți, insist, ambii parteneri, introduceți ceva romantism în viața voastră. Și aici, cu exprimați iubirea, mesajul ăsta are un submesaj, să spunem așa, și spune lansează-te și fă primul pas. E ca și cum tu trebuie să-l inciți pe celălalt. Nu, inciți nu e vorba, nu e cuvântul corect. Să îl stimulezi pe celălalt ca să facă și el ceea ce vede că faci tu. Da. Așadar, na. Pentru cei singuri, eu nu vreau să cred aici că unii dintre voi sunteți într-o relație de 3, adică voi sunteți amanții într-un fel sau altul, da? Amantul sau amanta unei persoane căsătorite sau unei persoane care deja este într-o altă relație, pentru că aici avem acest mesaj de căsnicie care ne spune această situație implică un
o căsnicie. Avem un 2 de monede care este cartea care ne arată, da, două opțiuni. La voi aș spune să priviți un pic semnalele care vin către voi. Pentru că e ca și cum nu vrei să vezi un adevăr. Dacă ești într-o relație de 3, unde tu ești amantul, amanta și cealaltă persoană este căsătorită, tu cunoști foarte bine adevărul și semnalele care vin către tine sunt cele reale. Nu ai nevoie să mai stai să-ți bați capul și să zici aoleu, în privința asta, da? O fi adevărat ce îmi spune mie intuiția, nu fi adevărat. Eu cred că semnalele sunt foarte, foarte reale. Așa că relaxează-te un pic, pentru că în momentul în care ești cea de-a treia roată la căruță, cum se spune, nu-ți rămâne altceva decât să alegi dacă tu vrei să trăiești așa sau nu. Și aici, 9 de monede, în cazul ăsta spune, ia o pauză, relaxează-te și savurează-ți rezultatele pozitive din viața ta. Nu te lăsa dus atât de mult de valul grijilor sau a preocupării și fă eforturi. Să înțelegi sau să introduci în interiorul tău, aici doar pentru cei care sunteți amanți, dragii mei, da? Vreau să specific. Cei care sunteți pe rolul acesta. Să vă băgați în cap foarte bine că meriți să ai parte de o persoană care cu adevărat să vrea să construiască o relație. Nu să fii cea de-a treia roată la căruță, da? Așa că fă primul pas aici și mie să spun fă primul pas către tine. Spune-ți ție cuvinte sau fraze de genul merit să fiu într-o relație de egalitate. Așadar, pentru voi știți foarte bine care e poziția voastră, știți foarte bine unde poate să ajungă această relație. Depinde de voi cât de mult vă valorați. 9 de monede, să nu uităm că este cartea valorii de sine, a respectului de sine. Pentru cei care nu sunt amanți, de exemplu, da, aici putem hai să spunem într-un fel sau altul că ceea ce trebuie să învățați din punct de vedere emoțional, dragi mei, este să, în primul rând, să vă deschideți, pentru că dacă sunteți aici așa pe extrema aia de nu mai există om de încredere pe planeta asta, aici e complicat, n-am ce să fac, nu am ce să zic mai mult de atât. Însă pentru cei care într-adevăr își doresc o relație, faceți, dragii mei, eforturi să cunoașteți persoane, însă să fie, cum spun, relația să aibă un început, un cuprins și un final. Nu final că să se termine neapărat, însă putem să introducem această idee că totul se naște, crește și moare, pentru că ăsta e ciclul vieții, nu trebuie să trăim direct cu vai, am găsit persoana, hai pe repede înainte până când la moartea ne va despărți. E complicat să ajungem până în momentul ăla când moartea ne va despărți. Așadar, e mai bine să plecăm din start cu ideea că se poate termina în orice moment. Aici e vorba despre faceți eforturi să înțelegeți că în momentul în care îți dai voie să te deschizi,
văzând, bineînțeles, semnalele, Doamne, e de încredere sau nu e de încredere, am de ce să mă deschid față de persoana asta sau nu, pentru că de-aia avem, cum am spus, intuiție și tot ceea ce avem nevoie fiecare dintre noi să observăm. Fă efortul să cunoști pe cineva, fă efortul să lași ca relația să crească treptat, să vă dați voi să vă cunoașteți cu adevărat, să vă dați voie să aveți și momente romantice, să vă dați voie să vă deschideți și emoțional într-atât încât să vă exprimați iubirea unul față de celălalt când se instalează iubirea, bineînțeles, pentru că se poate ajunge până la final, adică o căsnicie. Însă dacă plecăm cu adevărul meu este ăsta, nu pot să fac nimic pentru voi. Eu nu, oricum nu sunt aici ca să fac ceva pentru nimeni, eu pur și simplu sunt o transmisătoare de mesaje, dacă vreți, da? Așadar, cam asta e pentru voi, ceilalți care nu sunteți pe rol de amanți. Hai să vedem alte mesaje, dragii mei. Roata vieții se întoarce, da? Fie roata și pătrată, tot se întoarce ea odată sau se învârte, cum se zice. Finaluri și noi începuturi, dragii mei. Aveți șansele să încheiați într-un fel sau altul un ciclu și să deschideți un ciclu nou. Să nu uităm că din punct de vedere astrologic luna asta totul este despre Fecioară și Pești, nu ca persoane, ci energia Fecioară și energia Pești. Dacă se înțelege doar pentru persoanele Fecioară și Pești, avem o mare problemă, dar n-am. Perla, am văzut și la Leu acest mesaj, nu știu dacă aveți planete în zodia Leului sau dacă aveți legătură cu un Leu, aici vedem ceva ascuns. Poate ceva ascuns trebuie finalizat sau trebuie, finalizat, adică scos la suprafață ca să putem să trecem la o nouă etapă. Și avem ochiul, invidia, protejați-vă de sentimentele de invidie sau de cei care vă invidiază. Fiecare dintre noi putem să fim ochioși pe alții, cum spun eu câteodată, fiecare dintre noi putem să cădem în acest păcat, dacă îl putem numi așa. Și ar trebui să vedem că tot ceea ce ținem înăuntrul nostru se poate transforma într-un fel sau altul în invidie față de ceilalți, da? Ca și cum de ce ăla are și eu n-am, de ce ăla poate și eu nu pot, de ce. Așadar, atenție la invidie, atenție la ce ascunzi acolo înăuntrul tău pentru că nu este pozitiv. Da? Finalizează acest aspect, ieși din cercul ăsta vicios, ieși din roată și dă-ți șansa să începi din nou cumva, fără să mai existe ascunziși sau invidie în tine sau altfel de ranchiună. Și aici, la capătul cărților, sunteți a treia zodie la care iese această logodnică, această mireasă. Dragii mei, aici avem soție și compromis. Mesajul este despre, din punct de vedere al iubirii, vorbim despre căsnicie, un nou început pentru cei care aveți relații, un nou început în momentul în care scăpați de aceste sentimente obscure în legătură cu celălalt sau cu modul în care vezi persoana de lângă tine. Poate fi o energie, hai să zicem așa, care omoară relația într-un fel sau altul. Nu? Da. Iar pentru cei singuri, dacă nu vă mai uitați la cei din jurul vostru și, ambele variante de la cei singuri, dacă finalizați, dragii mei, și vă vedeți de treaba voastră sau finalizați acest, nu știu, comportament sau gânduri negative, asta cred eu că nu mai există persoane de încredere în ziua de azi. Dacă terminați cu gândurile de genul ăsta, aveți toate șansele să aveți parte inclusiv de o căsnicie, da? Pictează-ți soarele din nou pe cerul tău.
A mai ieșit acest mesaj la rac, dacă nu mi-aduc eu prost aminte. Na. Leu, rac, gemeni. Astea sunt zodiile în care s-au repetat anumite mesaje. Pictează-ți din nou soarele pe cerul tău. Noi suntem singuri, dragii mei, noi suntem foarte creativi și suntem foarte, cum spun, avem un potențial imens să ne facem viața așa cum vrem. Bineînțeles, doar cei care într-adevăr trăiesc conștient, pentru că soarele înseamnă conștiință și voință. Dacă conștientizezi și îți pui în mișcare voința să trăiești viața așa cum vrei, dar nu în acele extreme despre care vorbeam la începutul acestei etalări, ai toate șansele din nou să vezi fericirea în viața ta, da? Sau, mă rog, să începi să fii fericit de acum înainte, dacă n-ai fost până acum. Tu ești cel care își creează viața. Că e cu bune, că e cu rele, să știi că suntem singurii creatori ai vieții noastre, indiferent cât de mult vrem să ne ascundem în spatele altor, nu știu, păreri. Da. Avem protestează. Aici e vorba de a protesta, dar nu e vorba de a protesta, nu știu, așa de aiurea. Protestează inclusiv în fața gândurilor tale prăpăstioase. Nu le mai lăsa să iasă la suprafață fără niciun fel de motiv. Și, în al doilea rând, protestează față de persoanele care te dezechilibrează, față de persoanele care, dacă știi că ai de-a face cu persoane invidioase, care îți ascund lucruri, care se ascund, nu se lasă să le vezi în adevărata lor lumină, fă urât, da? Aici e ca și cum până când mai accepti situații de genul ăsta, da? Nu putem să rămânem, de-aia spun că nu avem cum să trăim în extreme, nu putem să fim doar buni sau doar răi. Dragii mei, trebuie să existe o cale de mijloc în care să integrăm ambele energii. Trebuie să știm foarte bine când să punem piciorul în prag celor care ne invadează teritoriul sau ne, nu știu, violentizează. Da, mi inventez cuvinte din nou. Cei care sunt violenți nu fizic, ci neapărat, ci na, așa, psihic sau verbal cu noi, trebuie să știm să le tăiem macarana persoanelor ăstora. Trebuie să învățăm să cu cine e bine să fiu bun, cu cine e bine să pun limite, domne, da? Pentru că aici, cu cât am încredere prea multă de la început, ofer încredere totală sau în extrema cealaltă nu ofer absolut deloc. Și cum am spus la început, când intru în această viață cu mentalitatea de dau încredere oamenilor până când îmi arată contrariul, este cel mai ok, pentru că atunci știu că îmi văd că s-a dezechilibrat și mi-a făcut ceva, am știut să tai macarană, nu stau, da? Nu stau. Învățați să nu trăiți în extreme. Fecioarele sunt extremiste destul de mult în privința asta. Potențialul tău este infinit. Poți să faci mult mai mult decât ai făcut până acum. Poți să construiești mult mai mult decât ai construit până acum. Poți să fii mult mai, da? Aici avem tronul, avem 3 regine pe tronurile lor, fiecare cu tronul ei. Întotdeauna putem să facem mult mai mult. Nu uita că aici mesajul este: pictează-ți soarele din nou pe cerul tău. Tu poți să-ți creezi viața. Potențialul tău este infinit. Singurul lucru care l-ai de făcut este să te ridici, da, revoltat împotriva celor care merită și să protestezi. Avem farul aici. E ca și cum tu ești ghidat. Semnale avem din primul moment al acestei etalări. Nu avea dubii niciodată de cât ești de valoros. Nu te subestima niciodată. Mai ales în fața altor persoane, mai ales aici pentru cei singuri care sunteți, dragii mei, a treia roată de la căruță, îmi pare rău că vorbesc așa, dar mai ales pentru voi, valorați-vă mai mult, pentru că meritați mult mai mult decât vi se oferă. Nu mai am altceva pentru voi.
Ne vedem data viitoare. Ciao!